Deșteptarea cu Vlad, George și Luca la Europa FM. Puține excepții, ședințele sunt o pierdere completă de timp. Eu de când vă spun. Da. Hai că noi nu prea facem ce. Nu prea facem deloc. Orice formă de ședință e o pierdere de timp. Da. În afară de alea cu iubito, am o ședință și rămân la ea. Noaptele aia. Da. Asta este concluzia unui studiu științific, deci acum e serios, pe bune. Deci concluzia unui studiu științific organizat și monitorizat de 4 universități europene. Așa. Studiul a durat 2 ani, între 2019-2021. În acest studiu au fost implicate 76 de companii europene multinaționale, adică, mă rog, care funcționează în Europa, cu minimum 500 de angajați fiecare și cu un total de 25.000 de angajați. Deci, ca și cum s-ar fi ocupat Comisia Europeană, atât de amplu este acest proiect și de birocratic, studiu serios, deci mai întâi de toate. Ședințele sunt toxice, la propriu, în încăperile în care se desfășoară ședințele, de obicei cantitatea de dioxid de carbon crește peste limitele normale, că toată lumea respiră greu. Trebuia să fac un studiu ca să realizeze chestia asta. Mai mult dioxid de carbon. Trebuie să justifici banii de pe studiu. Corect. Mai multă aciditate, mai multă nervozitate. Deci, practic, literalmente, ședințe te enervezi din cauza șefului. Întotdeauna. Te enervezi, șeful ți-a făcut-o. Cercetătorii au observat care a fost prima reacție a managerilor când li s-a propus să încerce una sau mai multe zile pe săptămână fără ședințe. Deci au venit și au zis, vreți să participați în studiul nostru? Da. Uite, hai să faceți așa, una sau mai multe, poate toate 5, fără ședințe. Managerii au început să organizeze ședințe ca să discute problema și să vadă dacă se poate lua o decizie în sensul ăsta. Ai văzut? Într-un caz... Deci, într-o singură companie, managerii au organizat 17 ședințe cu o durată medie de câte 2 ore bucata ca să decidă dacă mai e nevoie sau nu de ședințe. Deci sună corporație. Interesantă o altă observație. În cursul cercetării s-a constatat că managerii care organizează cele mai multe ședințe sunt cei foarte tineri sau cei abia numiți. Ei încearcă, de fapt, să devină mai vizibili și să transmită angajaților mesajul că dețin control. Adică pentru șefii noi, singura modalitate să demonstreze că sunt șef e să fac o ședință. Lumea la ședință și să încurce lumea pe acolo. În cele din urmă, bun, ședințele sunt de asemenea foarte costisitoare. O ședință de 2 ore cu 20 de angajați echivalează ca număr de ore cu o săptămână întreagă de muncă a unui singur angajat. Da, Luca? Cum? N-am înțeles. Păi 8 ore pe zi. Nu, mai zi o dată de la... zile. Serios. O luăm de la cap. Ședințele, o ședință de 2 ore cu 20 de angajați echivalează ca număr de ore cu o săptămână întreagă de muncă a unui singur angajat. A, ca număr de ore muncite. Ok, da, gata, am înțeles. Mă rog, pierdute în cazul ăsta. Da, mă rog, e ușor forțată toată afacerea. Ți-ți plac ședințele? Nu, dar în cazul ăsta, acest argument nu stă în picioare. Păi se adună, mă, orele de muncă, nu se adună orele de muncă. Asta se calculează. Teoretic muncești în ședința aia, că nu e... Tu muncești la ședință? Da, cum? Ce faci tu la ședință? Timp. Trebuie să stea drept. Da. Știi? Și nu e ușor într-o ședință în care chiar nu vrei să participi să stai drept. În cele din urmă... Da, în cele din urmă, majoritatea companiilor din studiu au acceptat să stabilească limite pentru numărul zilelor în care mai puteau face ședințe. Câteva companiile au anulat pe toate, altele au stabilit o singură zi, cele mai multe au acceptat să se limiteze la 2 zile, maximum 2 zile cu ședințe pe săptămână și atât. După aia 3 zile nu facem nicio ședință să vedem ce se întâmplă. Cu mare greutate s-a stabilit asta. Rezultatul, în toate cazurile, au crescut performanța economică, gradul de satisfacție al angajaților, productivitatea a fost mai bună, implicarea mai mare, micromanagementul a fost mai redus, costurile au fost mai mici și au mai fost mai bine pe toată linia. Deci toată lumea fericire, fiind mai puține, ședințele au devenit mai eficiente și, paradoxal, n-a crescut nici numărul de mail-uri interne, cum se întâmplă de obicei, că asta e o altă belea organizațională care afectează numeroase companii. Da. Mail-uri cine, multe... Mai trimite cineva mail-uri în ziua de azi? Mail-uri intracorporatiste, orice fel de comunicare vine pe mail, te doare capul. Deci noi, nu că noi am trăit așa ceva, noi nu există... Deci un mail în care sunt puse mai mult de, sau de la 6 persoane în plus, în sus, devine imposibil de urmărit. Da. Evident. Bun, deci fără ședințe e mai bine indiscutabil. Concluzia studiului, atenție dragi manageri, notați-vă. Managerii n-ar trebui să uite niciodată că ceea ce cumpără ei de la angajații lor nu este timpul acestora, ci rezultatele muncilor. Mulțumim, Vlad. Deșteptarea cu Vlad, George și Luca la Europa FM.